Salutare și bine v-am găsit! Astăzi avem la review Bluebu S8 Plus, un telefon cu un design premium și performanțe bune în categoria sa de preț. Haideți să trecem și la un rapid unboxing. Avem un mesaj din partea celor de la Bluebu. În prima fază avem telefonul pe care îl punem deocamdată deoparte. Mai avem o cutie cu accesorii în care găsim următoarele: două cabluri adaptoare de la audio jack la USB tip C și o cheiță SIM, documentație, o husă de silicon și o folie de protecție. Avem două cabluri USB tip C, USB tip A și un încărcător cu o putere totală de 2 A. Un pachet destul de complet, dar fără căști. Un telefon arătos, nu foarte greu. Partea din spate este alcătuită din plastic, unde avem logo-ul Bluebu. Tot aici avem un senzor pentru amprentă și două camere foto, una de 16 megapixeli, iar cealaltă de 3 megapixeli, împreună cu un blitz LED dual. Pe partea din față avem camera foto frontală cu un senzor de 8 megapixeli, difuzorul pentru apeluri și senzorii pentru luminozitate și proximitate, împreună cu un ecran de 6 inch de la Sharp, cu o rezoluție de 1440 pe 720, ceea ce ne oferă un raport de 2:1. În partea de sus avem sertarul pentru cele două cartele SIM și pentru carduri microSD, împreună cu un microfon secundar. În partea de jos avem difuzorul, un port USB tip C și microfonul principal. Pe partea lateral dreaptă avem butonul on-off, iar pe partea lateral stângă avem butoanele pentru volum. Ecranul se poate debloca foarte ușor cu ajutorul senzorului de amprentă aplasat pe partea din spate. Suntem întâmpinați de Android 7.0 Nougat, cu o interfață ușor modificată de către cei de la Bluebu. Interfața este fluidă, meniurile sunt intuitive, în partea de sus avem zona cu notificări și comenzi rapide. Am instalat și Antutu, unde telefonul a scos un scor decent de 43.650 de puncte, la fel și în Geekbench cu un scor decent de 620 în single core și 2480 în multicore. Interfața camerei foto este și ea ușor de folosit, avem moduri precum bokeh, face beauty, video, foto și slow motion, plus multe alte setări care pot fi accesate din meniurile camerei. Pozele sunt decente, camerele foto bucurându-se mai mult de lumină naturală și expunere corectă, iar datorită celor două camere, modul bokeh ne ajută să scoatem subiectul în evidență. La capitolul specificații avem un chipset MediaTek MTK 6750, ce încorporează un procesor octa-core la 1,5 GHz, un accelerator grafic Mali T860 MP2 și 4 GB memorie RAM. Avem 64 de GB stocare internă, cu posibilitatea de a adăuga un card microSD de până la 256 de GB. În plus, avem și o baterie generoasă de 3600 de mAh. În concluzie, Bluebu S8 Plus este un telefon interesant ce vine la pachet cu o husă și o folie de protecție. De asemenea, avem două camere pe partea din spate, un ecran calitativ de la Sharp și o baterie generoasă, toate astea la un preț atractiv. Acestea fiind spuse, vă mulțumesc pentru atenția acordată și vă invit să verificați descrierea pentru mai multe informații și linkuri utile. Nu uitați să vă abonați în cazul în care nu ați făcut-o deja, iar noi ne revedem data viitoare. Eu am fost Cătălin și vă doresc o zi excelentă, la revedere!